s-a abonat la canalul meu de această aplicație care deja mi-am descărcat-o, spuneți-mi în comentarii, deci nu mai pot. Deci vreau să vă arăt ceva. Cum se poate pe YouTube să schimbi, uite chestia asta. Uite asta. Uite poza asta. De lângă asta, cum poți să ți-o schimbi? Adică, cred că majoritatea din abonații mei știu asta. Aici sunt alte chestii mai complicate. Să vă arăt pozele mele. Prima care astăzi am postat-o, nu mai știu de ce, dar eram prea plictisită. Câți oameni mi-au văzut poza și câți mi-a dat like. Aici eram foarte plictisită, deci nu mai puteam, deci aici am făcut eu o poză, am editat. Aici pot să editez poze. Altă poză mai degrabă, care am postat acum câteva minute. Aceste poze superbe. Bam, și cam atât. Asta a fost prima mea poză, uite asta. Și am început cu asta cu Easy, nu mai știu unde am găsit-o. Am găsit-o pe un canal. Și asta cu Charlie, mamă. Asta care am postat acum. Înainte să o postez pe asta, care poate strâns 7, stai să mai, nu mai eu. 17 inimi. Doamne. 17 inimi din păcate, 22 de inimi, 53 de inimi, 57 de inimi, o inimă cred, nu știu, 2 inimi, 2 inimi, 2 inimi, 3 inimi, 4 inimi. Și cam astea sunt pozele. Sper să-mi dați follow, am 0 follow-uri. Urmăresc 5 cum să zic eu, 5 atâți urmăritori urmăresc și atâtea emoji-uri de le vedeți aici. Uite astea. Astea le-am făcut eu. Emojiile astea. Aici am 11 poze, ca un Instagram, dar altcumva. Pot să postez poze, nu ca pe Instagram. Pot să editez poze și pe Instagram, poți, mă înșel. Da, și o să vă spun cum pot să fac asta. Spuneți-mi în comentarii. Pa!